Nelson Mandela, Dalai Lama, Martin Luther King, Mahatma Gandhi, Albert Einstein, Maica Tereza și românii Nicolae Titulescu, Corneliu Coposu și Ion Ice Brătianu sunt doar câteva dintre figurile care se regăsesc pe pereții noului Muzeu al Păcii, deschis la Râmnicu Vâlcea. Muzeul, unic în Europa de Est, a luat ființă ca urmare a patriotismului local al Magdei Butucea, stabilită în străinătate și care a dorit să alinieze Râmnicul în rândul celor 35 de orașe din lume care au un muzeu de acest fel. Astăzi, în prezența autorităților locale, dar și a oaspeților din Viena, Chicago și Kabul, muzeul a fost deschis publicului larg. Vreau să vă spun că pentru Biblioteca Județeană Antimi Greanu, astăzi este un moment important. Practic, nu facem altceva decât să deschidem la Râmnicu Vâlcea. Practic, Vâlcea devine capitala păcii din Europa de Sud-Est. Este pentru prima oară în această zonă a Europei când se deschide un muzeu dedicat păcii. În mentalul colectiv mondial, oamenii care luptă pentru pace sunt mai puțin cunoscuți. De obicei, istoria îi scoate la suprafață pe cei care declanșează război. De la Genghis Khan până la Adolf Hitler, de la Tila Hunu până la generalii sârbi și croați care au participat la războiul civil din Iugoslavia, oamenii care slujesc pe zeul Marte sunt cunoscuți. Cei care sunt purtătorii ramurii de măslin și a porumbelului alb sunt mai puțin cunoscuți. De aceea vă spun că sunt profund impresionat și onorat că această inițiativă, pe care o consider o inițiativă benefică în principal pentru copiii noștri care trebuie să învețe că pacea înseamnă prosperitate, și se obține foarte greu, să știți, trebuie să ai mari calități pentru a impune pacea în lume, trebuie să fii un om care să accepți și părerile altora și să îți însușești din cultura altor popoare pentru a putea să aduci pacea. Vă spuneam că această inițiativă este onorantă și pentru județul Vâlcea este deosebită, pentru că suntem într-o regiune extrem de frământată, în care ideile revanșarde sunt din ce în ce mai mult puse pe tapet, iar cine vine și vrea pacea în lume este un om extraordinar, un om care face ceea ce se poate cel mai mult pentru poporul său. Vreau să vă mulțumesc, domnule director, pentru studiul pe care mi l-ați acordat, pentru faptul că a fost din stat deschis acestei inițiative. Nu am cuvinte să vă mulțumesc pentru cât ne-ați ajutat, pentru cât de mult ați contribuit ca această echipă, prietenii mei de la Viena, să se simtă atât de bine în rândicul nostru. Vreau să vă spun un singur lucru. Avem nevoie de educație pentru pace, pentru că lipsește. Lipsește în școli și vom face tot posibilul să promovăm această idee de pace și educația pentru pace. I would like to welcome all of you who are here today and who are thinking about peace. Vă urează bun venit tuturor celor care sunteți aici și care vă gândiți la pace. Pentru că sunteți. And most of all, I would like to thank Magdalena because she is thinking about peace. Vreau să-i mulțumesc pe Magdalena. Magdalena called me in New York at 5 o'clock in the morning. I said, hello. She said, this is Magda from Romania. I said, okay, good, good. What do you want? She said, I want to work for peace. I said, good, good. And I couldn't believe it, that someone is calling me at 5 o'clock in the morning to work for peace. Să
Un discurs emoționant a fost susținut de Ali Ahmad, fondatorul librăriei Păcii din Kabul, care a mărturisit faptul că semnificația păcii o înțeleg doar cei care au trecut prin război. I say this story because, as Lishka rightly said earlier, what can you do for peace? So you need to do it today. So maybe you do not need to postpone it for tomorrow. Do what you can do for peace today. Am spus această poveste tocmai pentru a vă sublinia faptul că dacă vrei să faci ceva pentru pace, o faci astăzi. Nu amând pentru mâine. Exact așa cum a spus și So peace does not only mean the absence of war, which I'm happy that there is no war in Romania, but peace means beyond the absence of war. Pacea nu înseamnă absența războiului, doar absența războiului și mă bucur că nu aveți război în România, ci înseamnă ceva dincolo de absența războiului. So as we heard this morning from the president of Vâlcea that they want social peace. So exactly one of the criteria of a positive peace is to have the social justice, to have that social peace which the president was talking this morning. To have jobs, to have a society free of discrimination, to have a society equality between men and women and jobs for everyone and happiness for everyone. Și cum spunea și președintele Consiliului dimineață, e vorba de o pace socială, acolo unde există dreptate, există egalitate socială între bărbați și femei, există locuri de muncă, nu există discriminare, e mai mult decât doar absența războiului. La deschiderea muzeului a fost prezent și meșterul popular Alexandru Ilinca, ale cărui opinci au ajuns la mari personalități naționale și internaționale.